cele mai bune intenții. A vrut să ajute prin propria contribuție, dar a fost refuzat. Motivul invocat de reprezentanții clinicii unde s-a adresat pentru donarea de sânge este incredibil, dar adevărat. Bărbatul de 66 de ani a vrut să doneze sânge participând la o acțiune organizată în acest sens și nu era prima dată, deoarece de 18 ani donează permanent sânge pentru salvarea oamenilor care au nevoie de ajutor. Omul a fost refuzat din simplul motiv că nu a vrut să completeze un chestionar care avea o întrebare capcană din punctul potențialului donator de vedere. El trebuia să răspundă dacă este însărcinat sau nu, pe lângă toate celelalte întrebări și la ele fiind de asemenea obligatoriu un răspuns. Și întrebarea nu este o glumă, ci cât se poate de reală. Și pentru că nu a răspuns, vârstnicul a fost refuzat de clinica locală când s-a prezentat să doneze sânge. Reprezentanții clinicii au refuzat să îl accepte la donare, spunând că promovează incluziunea și nu e întotdeauna clar dacă o persoană este însărcinată. Bărbatul a declarat că donează sânge constant de la 18 ani. E prima oară când văd această întrebare în chestionar. Nu are sens pentru mine să răspund la o astfel de întrebare, a mai spus el. Mark Turner, directorul Serviciului Public pentru Donarea Sângelui, a declarat că în timp ce sarcina este o întrebare relevantă doar pentru cei al căror sex biologic sau al căror sex atribuit la naștere este feminin, sexul atribuit la naștere nu este întotdeauna clar din punct de vedere vizual pentru personalul nostru.